Bună dimineața, bună dimineața! O felie de tort să ne îmbucure viața. Știți cum merge vorba? Dragilor, întotdeauna îmi place să revin cu secțiune și să vă invit și la o cafeluță. Îmi place să revin cu secțiune, să vedeți la ce v-am dat rețetă și să pregătiți cu cea mai mare încredere. Câte cineva au zis că vor ieși feliile mari de tort, dar le tăiem feliile subțiri cum ne dorim. Nu că trebuie să tăiem feliile de 10 cm, nu? Cât ne dorim. Ia uitați-vă ce frumoase și pișcoturile și vișinile. Exact cum v-am explicat, crema să fie cât blatul de groasă. Nu? Ce ziceți? Și haideți să... Eu l-am gustat, că vă dați seama că n-am rezistat. Ia uitați-vă aici. Deci, gustul... Vă imaginați cât este de bun. Crema caramel la fel. Ia uitați-vă. Crema caramel, vișine, însiropat, cafea, rum, de toate. Uitați-vă aici. O minunăție, dragile mele. Glazura de deasupra. Deci este o minunăție, efectiv. Dragilor, astăzi e ziua lui Iacob în 5. Să-i dea Dumnezeu sănătate și tot ce e mai bun în viață, să fie mereu lângă el pe drumul vieții și ce ne dorim nouă să vă dea Dumnezeu și vouă. Vă mulțumesc din suflet pentru urări. Mă repet în fiecare videoclip, în fiecare postare. Susțineți-mă să pot rămâne pe această platformă și să aveți o duminică binecuvântată. Deci vi-l recomand cu tot dragul. La care nu ați văzut videoclipul cu rețeta, o să vă pun linkul deasupra și să vă dea Dumnezeu liniște sufletească și sănătate trupească. Doamne ajută!